Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Lumea în planeta lui Tony, episodul 3. Ieri nu a fost copacul ăsta aici, bine, măcar au crescut. Hai să luăm toporul și să tăiem copaci. Copacii. Cici. Ok, deci luăm așa. Așa. Și luăm aici golden apple-uri. Și în seara asta e cea mai mare seară din lume. Ne batem cu mobi. Ok, nici n-are cum să mă bată la ce sabie am. Să vedem ce reușim să facem. Bă, dar asta ce nu mai crește. Deci să tai asta. Și am dat un pic că Minecraft-ul mai încet, că m-am uitat la episodul ăla de ieri. Și am văzut cât de tare e Minecraft-ul. Și eu cât de tare mă aud. Nu mă aud aproape deloc. Ok, deci am luat să facem paper. Să facem paper și după aceea să facem o carte. Hai să facem un paper. Și să omorâm o vacă. O super vacă, hai să omorâm. Acum dacă eu mă duc în pădure, bă, mor găinuța asta. O rup în bucăți, n-am treabă. Până neagră, o oaie neagră. Hai să vedem dacă putem să trecem. Ok, deci dacă aveți prieteni, să le ziceți să se aboneze la canalul meu de YouTube. Vă rog. Ca să facem și noi 1000 de abonați. Ok, 1000 e prea mult, dar 40 de abonați. Cel mult? Nu cel mult, așa-i? Ok, nu cel mult. Deci 40 de... Așa, ok. Așa. Hai să dăm time set night. Flash. Time. Time set night. Ok. Bătaia cu mobi. Începe. Hai să ne luăm doar sabia. Ok, bă, ăștia ne întrebăm. Așa. Nu, bă. Și luăm. Așa. Perfect.
Bă. Deci. Să fac un screenshot. Nu, încă stați. Să fac așa. Time set today. Mă duc aici la căsuța. Stați. De aici. Perfect, am făcut un screenshot. Așa. Și noi ce să mai facem? Bă. Ok, deci nimeni nu mi-a zis nimic în comentarii și o să răspund eu în prima dată. Cine e cel mai bun YouTuber? Vă dați cu seama eu. Adică de ce YouTuber îmi place mie? Adică mai bine nu așa, că de ce YouTuber, să-mi ziceți voi în comentarii, vă rog. Stați puțin. Bă, să intru în setări. Control, touch. Sensibility 100. Oh my god. Cât de greu cu sensibilitate 100. Ok, deci nu o să las sensibility 100 că e prea greu. Da? O să las pe 58. Ok, perfect. Nu, deci nu-i bine. Oba. Settings. Touch și o să-l las pe la 76. Aici nu pot să joc. Control. Ok. Să-l las. Și Denis, dacă vezi episodul ăsta, intri la control și vezi că scrie acolo invert. Deci dai așa și poate. Nu ce făcut. Nu-i prea mare, deci e prea mare sensibilitatea. O să las pe 30. Hai că las pe 40. Hai bine pe 40. Ok, deci e bine. Și să ziceți în comentarii ce să mai facem, adică nu avem ce să mai facem în seria asta. Deja e aproape terminată, deci. Păi, cam atât cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați share, subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!